Cutremur în România, 5,2 este magnitudinea în acest moment. Andreea Borboros este în legătură directă cu noi pentru că înțeleg că acest cutremur s-a resimțit în partea de vest a României, în Timiș, în Cara-Severin. Te ascultăm, Andreea, ce informații ai? Bun găsit, Cătălina, bun găsit tuturor. Într-adevăr, în urmă cu circa 5 minute, în jurul orei 16 și 59 de minute, s-a simțit la nivelul județului Timiș cutremurul. Oamenii s-au panicat, de altfel pe rețelele de socializare deja curg mesaje cu privire la cele resimțite în urma undei seismice, care se pare că a 5,2 grade pe scara Richter. Vă spuneam că oamenii au intrat în panică, se întreabă pe rețelele de socializare, pe internet despre acest tremur, dacă s-a simțit sau nu. Se pare că cel mai tare s-ar fi simțit în zona de vest a județului Timiș. Important de asemenea este faptul că cu tremur la aceeași oră, ora 16 și 59 de minute, s-a resimțit și în județul Cara-Severin, mai exact la Reșița, acolo, cum s-a județul Timiș. Oamenii s-au panicat și au început să întrebe pe rețelele de socializare dacă ceea ce ei au simțit, și anume s-au mișcat candelabre, s-au mișcat mese, au simțit cumva vibrația pământului. Lumea este și pe bună dreptate cumva panicată de cutremurul de astăzi din partea de vest a țării, un cutremur cu magnitudinea de 5,2 grade pe scara Richter. Asta după ce în urmă cu mai bine de o săptămână am văzut cu toții cutremurul devastator care s-a petrecut în Turcia și în Siria. Da, Andreea, îți mulțumesc pentru aceste informații. Există și o comunicare oficială venită de la Institutul Național de Fizică a Pământului. Astăzi, la ora 16:58, s-a produs în Oltenia, Gorj, un cutremur semnificativ cu magnitudinea de 5,2 la adâncimea de 15 km. Este ceea ce comunică oficial Institutul Național de Fizică a Pământului. În aceste momente, colegii mei încearcă să ia legătura cu cei care conduc acest institut pentru a vedea exact cum s-a resimțit în partea de vest. A spus și colega mea, Andreea Borboros, faptul că în acest moment cei care locuiesc în partea de vest, și aici mă refer la cei din județul Timiș, de exemplu, au trecut prin clipe de panică pentru că au resimțit cei care locuiesc acolo, evident, acest cutremur de 5,2, magnitudine destul de mare, și o să vedem când a fost ultima dată un astfel de cutremur în România care s-a resimțit în acest mod. Este în momentul de față și o întrebare legitimă pe care și-o adresează cei care au trecut prin aceste clipe de panică, dacă acest cutremur din România are legătură cu ceea ce s-a întâmplat în Turcia săptămâna trecută, pentru că știți foarte bine că s-a discutat foarte mult despre faptul că Turcia s-a deplasat cu 3 metri în urma